Eugen Jebeleanu are 18 ani și este din Timișoara. Este asemeni personajului din serialul Cu un pas înainte. În Timișoara sunt elev în clasa 12-a, la Colegiul Național de Arte Ion Vidu. Matei Leonte este un băiat care, la fel ca mine, a venit dintr-un oraș din provincie. Vrea cu orice preț să ajungă în această școală. Mie îmi place să dansez, personajului meu îi place să danseze. Eugen se regăsește în studentul Matei, care vrea cu orice preț să studieze la Academia de Arte ale Spectacolului Carmen Caragiu. Cred că, până la urmă, asta e cel mai important, că m-am regăsit în personajul ăsta atât de bine, că ajung să-mi descoper poate anumite laturi ale caracterului meu personal pe care nu le cunoșteam până acum. Deși în Timișoara a luat lecții de actorie, nu se gândea că va juca alături de nume mari chiar așa de repede. Am avut niște emoții enorme când am avut prima secvență cu Ana Pelea. Este un model. Relația noastră la filmare și faptul că ea joacă directoarea acestei școli îmi dă impresia că ea chiar este personajul acela. Serialul Cu un pas înainte începe luni, 5 martie la Pro TV.